Înșirte mărgărite. Adaptare radiofonică după poemul Feerii cu același titlu de Victor Eftimiu. A fost odată un împărat care avea 3 fete de măritat, pe Maranda, Milena și Sorina, frumoase tustrele, de li se dusese vestea peste mări și țări. Tare greu îi venea împăratului să se despartă de scumpele iodrasle, dar până la urmă se hotărâ să le lase a pleca, fiecare pe la casa ei. Porniră crainicii spre cele 4 zări ale pământului să dea zvon feciorilor de voievozi că sunt așteptați la curtea lui Alb Împărat, să se înfățișeze înaintea celor 3 domnițe și domnițele să arunce mărul de aur celor aleși să le fie miri. Și tinerii feciori de crai sosiră pe cai împodobiți cu pene, cu frâie de mătase, cu șeile bătute în mărgăritare, aducând cu ei daruri de mare preț. Și pornirea se perinda pe dinaintea lui Alb Împărat, a împărătesii și a celor 3 domnițe. Craiul stelelor, Murgilă! Din ținutul unde cerul desmierdând amăriundă lasă negura să urce pe când soarele s-afundă, am plecat pe vântul serii ca pe un negru armăsar și-am sosit în țara voastră când luceferii răsar. Vino să împărțim domnia unui cer întristător. Prea-e mohorât, Murgilă, prea-e glasul cobitor. Craiul zorilor, Zorilă! Eu sunt cel ce stăpânește țara soarelui răsare și am venit pe vântul zilei care cântă, care sare. Eu aduc lumina zilei și căldura soarelui. Prea se încrede, prea-e vesel, prea-e departe țara lui. Prea departe vii ținutul, o Murgilă și Zorilă. Rog, puneți-vă căciula, vine oaspele Cerilă! Am venit și eu din țara unde-i veșnicul îngheț. Vino în țara mea, domniță, să o încălzești și să o dezgheți. Aoleu! Gerilă, du-mi-te de pe la noi. Nu vreau ginere de gheață, nici nu vreau să ajungem sloi. Anul Pungă, din ținutul unde-i aurul belșug. Vi se închină banul Pungă, banul Doldora de pungi. Eu n-am sânge, numai aur curge unde mă străpungi. Nu cerzește, dimpotrivă, eu vă dau. Aud? Poftim? Facem târgul, am paftale să vă îmbrac pe toți. Ce? Știm, n-am odrasle de vânzare pe fireturi și paftale. Nu te mai făli atâta cu banii domniei tale. Ia-ți mai bine un dram de suflet și vei fi mai câștigat. N-am nevoie nici de sfaturi, nici de suflet. Sunt băgat, sunt băgat. Banul Scamă. Eu sunt Scamă, doftoriciu, cel ce toate lecuiește, nu ca babele neroade, ci frumos, doftoricește. Am în trai stăleacuri multe de boliți, pe toți vă scap. Vindec tusa, brânca, junghiul și durerile de cap. Asta e tot ce dau mireșii, dacă îi plac. Dacă mă alege, mâna-ți dreaptă, împărate, pe vecie să ne lege. Rău îmi pare învățate, dar nici capul nu mă doare. Nici un leac nu pot aduce prețioasele ți-o doare.
Voivodul Buzdugan! Buzdugan, voinică 7, neîntrecut în bătălie. 4 coaste frânte în luptă, 1000 de cai în herghelie, 10.000 de buzdugane, de 3 ori mă bat pe an. Și mă închin cu sănătate că mă cheamă Buzdugan. Asta-i tot ce dau domniții. Dacă îi plac, dacă mă alege, mâna-ți dreaptă, împărate, pe vecie să ne lege. Voievoade Buzdugane, să mă ierți. De atâția ani stăpânesc ținutul ăsta fără grijă de dușmani. Nu mi-ești drag. Așa ți-e vorba. Ține minte, împărate, de dușman te plângi. Așteaptă, ai să vezi. Ascultă, frate! Voie bună, împăratul care încă n-a luptat. Cel știut că pacea lumii urmărește neîncetat să vorbească. Țara mea e bogată în holde și norodul muncitor. Înfrățiți în semnul păcii, noi gândim la viitor. Viața ei va fi o doină. Dacă îi plac, dacă mă alege, mâna-ți dreaptă, împărate, pe vecie să ne lege. Preaslăvite voie bună, iată mărul meu de aur, ți-l arunc, să fii de-a pururi fericirii noastre faur. Voievod fără o știre, pacea, traiul liniștit, asta trebuie în țară, asta veșnic le-am țintit. Bun venit la casa noastră, Dumnezeu să ne te ție. Fata noastră cea mai mare, noi ți-o dăm pe veci soție. Slavă! Slavă! Să trăiască! Să trăiești, Maria ta! O treime din cunună vrednici sunteți a purta. Iar acum, când copiii îi unirăm pe vecie, vestitori, chemați feciorii pentru fata mijlocie. Oaspeți mari din țări străine, ia poftiți cu gând curat pentru fata mijlocie a lui Albu Împărat. Ia poftiți! Dar ce e acolo? Preaslăvite împărate, un viteaz din altă țară vrea și el să se arate. Zmeul zmeilor îl cheamă, dar cunună dânsul n-are, nici că oamenea încalte n-are chip și asemănare. Țara lui ar fi cuprinsă între cer și între pământ. Nu cunoaștem astă țară, n-avem niciun legământ. Să se ducă, să se ducă. Mare crainice vestește! Banul spadă, care veșnic de războaie se gătește. Bardala bum, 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 bardala bumba, zinga zanga dududu, fiu fiu, bunga banga. Bardala bum, bardala bum. Hai, te duc. Banul inimă de aur, poreclit, fluieră vânt. Voivodul Apă Dulce, care ar spune un cuvânt. Eu sunt Banul Apă Dulce și am să dau miresii mele stăpânirea peste o țară plină numai de cișmele, ridicată de bunicul neam de împărați, ca să spere de păcate pe părinți, pe unchi, pe frați. Mă numesc Ion. Ioane, ia așteaptă o lecuță. Lasă pe Apă Dulce vorbulița să se ascuțe. Să vedem cam ce mai spune. Nu mai am nimic de spus, doar atât, să-mi dai mireasa. Proaste gânduri ți-ai mai pus. Mă numesc Ion. Ei. Sunt văduv de o lună jumătate. Am copii și 10 socri, 5 neveste mormântate. Moștenesc întreg pământul unei mari împărății. Am grădini și vite multe, zestrea moartelor soții. Asta-i tot ce dau mirese. Dacă-i plac, dacă mă alege, mâna-ți dreaptă, împărate, pe vecie să ne lege. Apoi, meștere Ioane, nu ne face de ocară. Cum vorbești așa prăpăstii? Ce prăpăstii? Hai de care, ieși afară, scobe.
Nu mai înțeles. Pe binișor, mărite, Doamne, nu mă bate. Stai că ies. Voivodul, țară bună, care cred că o să vă placă. Numele mi-e țară bună. Nu cunosc răul și ura. Numai gânduri de lumină îmi cutreieră făptura. Asta e tot ce-i dau miresii. Dacă-i plac, dacă mă alege, mâna-ți dreaptă, împărate, pe vecie să ne lege. Voievoade, țară bună, iată mărul meu de aur. Ți-l arunc. Să fii iubirii, fericirii noastre faur. Să trăiești. Nevastă, iată nunta a doua încheiată. Slavă! Slavă! Să trăiască! Să trăiești, Maria ta! Iar acum să intre solii pentru cea nemăritată. Nu! Crainice, mai stai o clipă. Aș dori să spun ceva. Și ce ai vrea să spui, Sorino? Un cuvânt, Maria ta. Prea slăvite împărate și iubitul nostru tată, vin cu rugă în cuvinte și cu lacrimi în priviri, să mă ierți că voiei tale am ieșit cu împotriviri. De supunerea mea adâncă deseori am dat dovadă și aș voi supusă veșnic ochii voștri să mă vadă. Dar mă iartă, dragă tată, dacă nu te-am ascultat. Uite, inima nu-mi spune că i-ar fi de măritat. Ce-ai spus? Aud eu bine? Nu, curteni, a fost greșeală. Ori greșita glasul fetei, ori urechile mă înșală. Cum ai spus? Mărite, Doamne, n-a greșit sărmanul glas. Nici urechea nu te minte. Nu mi-e vremea să vă las. Sora lor cea mică strică întrăita cununie? N-aș voi cu vorbe grele să-mi arăt a mea mânie. Dar află de la mine că precum odinioară te-am iubit ca pe o treime din bogata mea comoară, tot așa de-mi tulbur gândul cu ale tale gânduri mici, te gonești de lângă mine, să te duci, să pleci de aici. Am să plec. Mai bine chinul între lumii vijelie decât viața de păpușă, decât viața de chilie în palatul trist în care din păcate mă născui. Știu că n-am să-mi dau în caltea tinerețea oricui. Nu mai am de aici înainte niciun fel de datorie. Tot așa să n-ai pe lume cea mai mică bucurie. Și precum gonești feciorii ce-au venit să mi te ia, tot așa să te gonească cel dintâi ce ți-o plăcea. Mare crainice, vestește! Oaspeți mari din țări străine, cea mai mică din domnițe nu făcu ce se cuvine. Cununii întrăite dumneaei s-a împotrivit. Nu vrea mire, ce să-i facem? Împăratul preaslăvit, alungând-o din palatului, vă urează cale bună. Cine murmură acolo? Crai, spun că se răzbună de rușinea ce le facem. Pleacă toți nemulțumiți. Au dreptate voivozii. Iar voi, slăvită doamnă, gineri, fetelor iubite, sfetniți dragi ai țării mele cu nădejdile zdrobite, rog-vă iertați potopul unei gramnice mânii și veniți cu toți să începem două mândre cununii. Alb împărat și cu împărăteasa, urmați de alaiul curtenilor, s-au așezat la mesele întinse pentru ospățul de nuntă. Numai Sorina nu ia parte la veselia nuntașilor. Cu pași ușori iese din palat, se strecoară în grădină, privind îngândurată firele de iarbă prin care au început să scânteieze licuricii. Blestemată de părintele ei, părăsită de toți, biata copilă se uită lung la mărul de aur pe care n-a vrut să-l dăruiască nimănui și îi vorbește ca unui prieten. Măr de aur,
Măr de aur, cine-mi va fi alesul? Mi-ai crescut pe o creangă în suflet, frate bun cu neînțelesul dor al clipelor de seară și al visărilor de mai. Toate dorurile mele, toate visele-mi chemai. Măr de aur, măr de aur, cui o să te zvârlu oare? Din nădejde și din vise ți-ai legat plăpânda floare. Tu ești visul, tinerețea, tu ești ziua cea de mâine. Sufletul-mi întreg e în tine. De te dau ce-mi mai rămâne. Cântă pasărea de seară, iar în iarba înrourată cu grămada licuricii luminițele și arată. A venit iar primăvara și cu ea mi se strecoară flori de măr, visări deșarte peste sufletul pustiu. Să mă duc pe un cal sălbatic, să mă duc fără să știu. Și mă scutură un tremur și mă încinge o dogoare, să mă duc cum fuge vântul peste ape și ogoare și să-mi uit singurătatea, toate câte am îndurat de când fui ursită în lume să fiu fată de împărat. Tot pe afară-i domnița, tot pe aici, tot singurică, e întuneric și răcoare, nu ți-e fric și nu ți-e frică? M-ai speriat. Nu știi că baba numai binele-ți vrea, eu nu sunt ca celelalte. Știu, măicuță, nu ești rea. Unde stai pe afară seara când încep să umbli zmei? Nu mi-e frică. Ba, să-ți fie! Fata mea, tu ai ce ai, ești cam tristă. Spune, babi, ai avea vreun leac să-mi dai? Cine știe? Spovedim aș dumitale, babă bună, dacă aș ști ce duhuri rele împotrivă-mi se răzbună. Știu că tare s-a mărâtă, știu că taica m-a certat, că i-am spus precum că mie nu mi-ar fi de măritat. Și apoi, babă, ți-aș mai spune că mi-e dor de ducă. Parcă aș vrea să vie vântul să mă ia și să mă ducă. Uite, Bobby, fata Maichi. Da. Că dragoste se arată. Crai pribeag pe drum de seară, are fața îndurerată, gândul lui e dus aiurea, roibul lui e trist și el. Vine, vine, drumul scade, roibul saltă ușurel. Spune Bobu de la mijloc că drumețul-i departe. Bucurie, întristare. O crăiasă fă-te sparte. Unde-i drumuri lungi, pățani multe. Este crai pribeag. Da, mândru crai, părul lui e numai aur, poartă zale peste strai. E frumos? Ca răsăritul, calea vieții împărțită, gânduri multe și necazuri, are fruntea încrețită. E voinic? Nu e altul pe cuprinsul pământesc. E de neam? De neam, firește, e de neam împărătesc. Dar mai spune că drumețul nu o să șadă vreme lungă, că-i grăbit din calea afară. Nu știu zău pe cine alungă. Și mai spune că din leagăn ți-a fost ție cărăzit. Când ți-o bate inimioara, ți-a venit. Ai auzit? Urmărește-l pretutindeni, oricum și în orice fel viața ta e a lui de acum. Ești pierdută fără el, urmărește-l pretutindeni, fugi și nimănui nu spune. Am să-ți dau puteri de zână, peste fluturi eu te-i pune, peste flori și peste fluturi zâna florilor vista. Ce să faci aici, domniță, când aiurea-i viața ta?
Baba Vraga o ia de mână pe Sorina, vrând să o ducă cu ea, dar tropote de cal se aud la poarta palatului. Un călător a descălicat și bate cu ciocanul în tipsia de aramă atârnată în poartă. Vrăjitoarea și cu Sorina s-au ascuns în umbră copacilor și privesc de acolo, nevăzute de nimeni. Călărețul acesta, tânăr și voinic, cu pletele pe umeri, care a picat la curtea lui Alb Împărat, să fie oare mirele visat, mirele așteptat de domnița cea mai mică? Ce poftești, drumeț, de seară? Să-ți arate împăratul. Vreau să-l văd, să-l agrăiesc. Văd frumos, îmi zice lumea, și-s de neam împărătesc. Ce poftești, drumeț, de seară? Împărate, cer iertare că am călcat fără de voie prea cinstitele-ți hotare, să te întreb de știi că în țară găzduiești un hoț de zmeu. Văd frumos, îmi zice lumea, sunt fecior de crai și eu. Nu înțeleg, fecior de vodă? Împărate luminate, sunt și eu fecior de vodă. Ai venit târziu, băiete. 2 fete cununate, iar a 3-a nu vrea încă bărbătească însoțire. Luminate împărate, nu mi-e gândul la pețire. Sunt grăbit din cale afară. Nu e careva să-mi spună dacă zmeul e pe aici? Zmeul zmeilor? Da, zmeul. Zmeul ăsta mi-a răpit pe Ileana Cosânzeana. Pe Ileana? Știu povestea. Pe mireasa mea iubită. Pretutindeni umblă vestea. Ani întregi de când îi caut, ani întregi de când îi scap, de mă mir cum nu mi-albește încă părul de pe cap. Zmeul e pe aici, băiete. E ascuns prin vreo strâmtoare. Fii pe pace, ai să-l afli. Am să-ți dau și ajutoare. Să mi-l cauți și prinzându-l, precum prinde plasa pești, să mi-l strângi și de se poate pe vecie să-l stârpești. Până atunci, ia stai o clipă. Ia poftim o cupă plină. Hai noroc. Trăiască mirii, să le fie viața lină. Să trăiești, mărite Doamne. Dragă tati, să trăiești. Și mireasa dumitale până mâine s-o găsești. Până atunci să bem o cupă. Viață lungă, preamărite. Povestește-mi, dragă tati, ca în înșirte mărgărite. Logodiți abia de o lună, așteptam cu tot norodul secerișul și culesul holdelor. Să ducem rodul ca să încep în toată voia ale nunții pregătiri. Iată că de la o vreme fel de prevestiri începură să mă roadă și din visuri să mă scoale. Îmi spuneau supuși de-ai țării cum că umbre dau târcoale la ferestrele miresii. Niște vraci spuneau și ei cum că țara e năpădită de balauri și de zmei. O iei din capăt? Dar apoi cum să o iau? Din coadă? Ba din capăt, eu mă bucur. Trimisesem de iscoadă cititori în stele, crainici, învățați și vraci, plăieși, dar cu toate acestea zmeul... Ți-a furat-o. Cum spuseși? Am plecat nebun să-i caut peste mări, peste hotare. Și cu cât fugeam mai iute și cu cât fugeam mai tare, cu atât creștea în pieptul dorul ei ucigător. Mă întregeam cu vântul în cale, mă avântam nepăsător. Parcă aud în urma noastră toate fiarele urlând. Îmi plutea mereu înainte chipul ei frumos și blând. Chipul ei seca deodată ale apelor și roaie și făcea din văi livadă și din munte mușuroaie. Chipul ei din calea noastră orice piedică gonea și făcea din mine pană și din roibum rândunea. Și-ai găsit-o? Da, de unde? Nici pe zmeu? Pe el, firește. Povestea se scurtează. Ba deloc, de acum crește. Da, înșirte mărgărite, cum spunea câte un bunic. Cum îl văd, mă îndrept în șale. Dar și zmeule voinic, e cumplit. A zvârle flăcăre, are gheare lungi, tăioase, de-ți înfige mâna în carne, te răzbește până la oase. Brrr, groază, hai în casă. Simt că m-a luat cu frig. Hai să-i spui împărătesei. Și făt frumos, pe care îl ține de mână părintește Alb Împărat, pornește spre palat să se ospăteze și el alături de mesenii care prăznuiesc cele 2 nunți. Vrăjită de cuvintele călărețului rătăcitor, simțim cum la văpaia dragostei lui făt frumos se aprinde și în sufletul ei flacărea iubirii. Sorina, ca într-un vis, fără a ști ce face, aruncă mărul de aur străinului care o fermecase.
Lovit în umăr de mărul domniței, Făt frumos întoarce capul, o privește o clipă nedumerit pe Sorina și apoi trece mai departe, nepăsător. Cu ochii plini de lacrimi, tânăra domniță se apleacă, ridică mărul disprețuit de mirile cosânzenii și îi grăiește iar. Te-am zvârlit întâia oară, măr de aur, măr de aur, rod al viselor dintâi. Cine o străjui de acum al fecioarei căpătâi? Și precum gonești feciorii ce-au venit să mi te ia, tot așa să te gonească cel dintâi ce ți-o plăcea. Cel dintâi întoarce ochii. Prea curând, prea curând s-a împlinit blestemul tatei. Mă simt toată tremurând, pradă dorului ce în suflet își porni de acum vâltoarea. Cel dintâi să te gonească. Dar ce-mi spuse vrăjitoarea? Urmărește-l pretutindeni, ori și cum și în orice fel. Viața ta e a lui de acum, ești pierdută fără el. Două groaznice blesteme. Ce să fac de acum oare? Cui să-i spun ce port în suflet? Ce mă apasă, ce mă doare? Nu mai plânge, lasă! Doamne! Bună seara! Cine ești? Zmeul zmeilor îmi zice. Ai venit să mă răpești? Hai, răpește-mă, sunt gata. E grăbită turturica. Ia-mă, du-mă în pădure. Nu prea știe ce e frica. Ce te uiți? Ce stai pe gânduri? Uite, vezi, m-am zăpăcit. Prea mi-o spui pe șleau, domniță. Ia-mă, hai. Ce om sucit? Dumneata ești, cum ți-a spune, cea dintâi ce nu se teme. Alții m-ar primi cu pietre și cu groaznice blesteme. Dar de ce te uiți la mine? Zmeul? Zmeul dumneata? Zmeul zmeilor cumplitul care lumea a înspăimântat doar cu numele? Domniță, eu sunt zmeul din poveste. Cel cu aripi și cu gheare, cu 100 de neveste? Cel ce întreagăt arde toate din hotar până în hotar? Unde-s capetele-ți multe? Le-a tăiat un bucătar. Știi povestea cu țiganul? Unde-s ghearele vestite? Gheare n-am. Cum n-am nici vreme să port unghiile gătite. Făt frumos, el are vreme. Nu degeaba-i făt frumos. Nu-l împiedică nici goana, zborul roibului spumos. Te credeam din povestite o urățenie ciudată. Lumea te făcea balaur. Lumea m-a văzut vreodată. Cum putea să povestească fără ca să știe ce-i? A făcut cu mine lumea după vechiul obicei. Neputând să mă ajungă, neputând să mă înțeleagă, mă cârtește fără milă și de chipul meu se leagă. Dar Ileana? Am furat-o, fiindcă vreau să-mi fie rudă împărații toți din lume. Numai astfel, fără trudă, mi-aș putea ajunge ținta. Ai vreo țintă pe pământ? Vreau să-mi fac o împărăție. Zi și noapte mă frământ, alergând pe arșiți roșii, ori pe vorbulă de lună, fericit să-mi fac culcușul în vreo rece văgăună și să-mi plec pe un colț de piatră, capul greu, întunecat. M-am luptat ades, domniță, nedormit și nemâncat. Și alungat de toți vrăjmașii, m-am făcut mai rău ca ei. Bietul zmeu. Se milă, spune, simt că plângi fără să vrei. Bietul meu acum, dar mâine mila ta o să mai ție. E glasul lui. Ascultă. El e. Vorbe îndrăznețe. Așa, așteaptă noi. Ce ai să-i faci? Să-i dau binețe. Zmeu zmeilor mă cheamă și ai să vezi că știu lupta. Cale bună, dragul tate. Mulțumesc, Maria ta. Mulțumesc de vorbă bună. Mulțumesc de găzduire. Am să plec în lume iarăși, să răstorn întreaga fire. Ca să dau de zmeu, sunt gata toată lumea s-o străbat. Am să merg și acolo unde munții în capete se bat. Uite zmeul! Ce? Ce-ai cu dânsul? Te scutezi de căutare. Ce poftești? Să pleci de aici! Împărate, cer iertare. Ei, voinice, uite zmeul! Ce-i porunca? Ce-ai să-mi zici? Nu aici, tâlhar nemernic. Hai afară! Ba nu, aici? Ori îmi dai pe cosânzeana, ori ți-i rupe junghetura. Toate-s bune! Tu, voinicul, iar eu lepădătura. Eu sunt Scorpia, Ghionaia, Cucurezul, Sperietoarea, Liliacul, Cucuveaua, iar tu, Privighetoarea. Ce-ai făcut să fie atâta? Am ieșit învingător. Ai ieșit, dar nu prin tine. Ți-au stat toate într-ajutor. Eu sunt cel ce arde sate când s-aprinde un stoc de paie. Mâna mea vă pare gheară, iar suflarea mea văpaie. Nimeni nu mi-ajută mie, fiindcă n-am surâsul blând, fiindcă nu mă știe nimeni după dragoste umblând, fiindcă rostul vieții mele nu e în patima lumească, fiindcă glasul și privirea
nu se îndeamnă să glumească, fiindcă părsurile mele nu le povestesc plângând, fiindcă alte năzuințe port în inimă și în gând. Fă-t frumos, acum spune-mi, ce slucește în zare ție? O femeie? Da, iubirea. Iată visul, iată marea mea comoară. Ea mea prinde în zare flăcări, mă învie, mă omoară. Pentru ea străbat pământul și mă lupt înverșunat. Drumul vieții pe furtună, numai ea mi-a luminat. Pe câmpia înzăpezită când e noaptea viorie, parcă aștept să-i văd culcată umbra lungă, albăstrie. Glasul ei îmi cântă doine în suspinul unui val. Glasul ei îmi spune basme într-o doină de caval. Văd obrazul cum îi râde într-un soare ce răsare, o ghicesc cum trece leniș în frunzișul ce tresare, iar cântul ciocârliei, aninat deasupra mea, e chemarea depărtată care-mi vine de la ea. Eu ți-aș da-o pe Ileana de Mecero cu blândețe, dar mi-o cer întotdeauna tot cu vorbe îndrăznețe. Nu cerșesc la nimeni milă. Dar primești când ți se îmbie. Minți, tâlhare! Minți! Ia uite! Nu mă tem! Te arunc în cer! Să te văd! Să-i gata! Haide! Asta-i mila ce ți-o cer! Milă eu! Firește! Milă! Mărturie! Să-i aduce! Scoate paloșul, tâlhare! Scoate paloșul, haiduce! Nu-i lăsa, mărite, Doamne! Unde e Maria sa? Ce e acolo? Cine strigă? Preaslăvite împărate, începură zile grele pentru țară să se arate. Vreo primejdie? Grozavă, fel de sol vestesc că voinice ce trecură în alai împărătesc, mâniați că fata voastră îi gonește, s-adunară. Au pornit în coa furtună, caii varsă foc penară, scurmă, țărnă și nechează. Ar cetăți în calea lor, zarea toată e lumină. Dat au foc cetăților? A, domnițe, multă grijă mi-ai adus la bătrânețe. Oști venite mai în urmă, tot mai mari, mai îndrăzneți, au cuprins păduri, orașe, largul țării Bărăgan. Cine merge în fruntea oastei? Voivodul Buzdugan, banul puncă de merinde, banul scama ajutoare, pe când toată oastea noastră și-a de vai neștiutoare. Doamne, înaintea oastei bucuros eu duce-maș. De rămâne el aici, eu voi trece la vrăjmaș. Crai măreți, vedeți prea bine că mi-e țara în grea nevoie. Rogu-vă, plecați aiurea și certați-vă în voie. Voi cu păsurile voastre, iar eu cu grija mea. Pentru tine, vai, Sorino, pentru tine toate astea. Împăratul se temea dinainte că or să vină voievozii cu mânie. I-ai gonit pe toți și uite, ai adus prăpăd în țară. Fata mea, o cununie ne-ar scăpa de orice grijă. Fata mea, cum poți răbda? Țara piere pentru tine. Mai e vreme, spune da. Sora mea, ascultă sfatul mamei și porunca scumpului părinte al nostru. Hai, copila mea iubită, spune da. Da? Surioară, fie, mama. Împărate, fata noastră s-a învoit. S-a învoit să aleagă soțul. Să trăiești, copil iubit. Fuga crainice și spune voievozilor să vie. Spune-le să curme lupta. Puică, inima mă învie. Să trăiești, fetița tatei. Hai, aduceți lăutari, să se scoale alte ceate de chelari și bucătari, să petreacă toți în țară. Preaslăvite împărate, au venit și voievozii. Au venit? Așa curând? Bravo, crainice! Vestește-i să poftească iar la rând! Ce să vină iar murgilă și cu oaspele gerilă? Șirul crailor din lume ar mai ține încă un an. Buzdugan în fruntea oastei, îl aleg pe Buzdugan! Trâmbițele răsună. Uralele curtenilor se întrec cu zvonul vesel al alămurilor. Mare bucurie a cuprins întregul palat când fata cea mai mică a lui Alb Împărat a aruncat voievodului Buzdugan mărul de aur. Dar, pe când toți nuntașii se veselesc și închină paharele la ospățul celei de-a treia nunți, biata Sorina e cu inima cernită. S-a jertfit ca să aducă pace în țară, dar sufletul ei nu mai are liniște. Gândurile domniței aleargă departe.
Ea nu mai vede, nu mai aude pe nimeni dintre cei de față, doar pe făt frumos îl vede, doar glasul vrăjitoarei l-aude. Și baba Vraga vrăjitoarea o cheamă din umbra grădinii, o ispitește. Unde ești, Sorino? Vino! Lasă noaptea și robia ta. În culcușul de mireasă nu mai ai ce căuta. În palat e zarvă mare, nimeni nu te pândește, vino. L-a lăsat ospățul, s-a oprit, se răzgândește. Nu te răzgândi, Sorino, să nu simtă că ai plecat. Nu te teme, păzitorii porților i-au înfermecat. Hai, tiptil pe lângă ziduri. Una, două, 7 trepte, încă una. Licurici înspre noi o să te îndrepte. Gândul meu te poartă leagăn ca floarea un fluturel. Vino încoace, fata Maichi, te voi face zână, maică. Numai tu să fii stăpână pe norocul tău, pe viața, pe voința ta. Și până vom începe vraja, uită pământescul tău avânt. Vraja începe. Taci, ia seama să nu spui niciun cuvânt. La un semn al babei Vraga, ucenicele ei încep să dănțuiască în jurul Sorinii într-o horă învăluitoare, amețitoare. Încetul cu încetul, copila își pierde făptura ei pământească și se preface în floare, în zâna florilor. Sorina își va trăi viața printre flori și printre fluturi, departe de zbuciumul și deșertăciunea de la curte. În vremea aceasta, mesenii din sala de ospețe și-au dat seama că mireasa cea de-a treia a pierit din mijlocul lor. Se scoală toți îngrijorați. Cei 3 gineri ai împăratului, țară bună, voie bună și buzdugan, pornesc fără zăbavă în căutarea domniții. În calea lor se ivește însă baba Vraga, vrăjitoarea, care cu glas mieros și prefăcut se arată gata să-i ducă pe urmele fugarei. Cu gând viclean, ea îl trimite pe voie bună într-o parte, pe țară bună într-alta, iar pe buzdugan îl silește să o ia în cârcă pe ea, pe blestemata de babă, și să o poarte pe cel de-al 3-lea drum, la capătul căruia, spune ea, o vor afla pe scumpa lui soțioară, Sorina. Și iată că după luni și ani de pribegie, cei 3 gineri ai lui Alb Împărat se întâlnesc la un loc mai dinainte hotărât. Ia te uită, voie bună. Parcă-i dânsul. El e, frate. Buzdugane! Cine strigă? Apoi noi suntem cumnate. Voie bună! Țară bună! Din cotro? Din miază zi. Eu mă întorc din miază noapte. Și nimic nu s-a auzit. Nimic. Umblai pământul. Peste tot am căutat-o, dar în zadar, că n-am găsit-o. Vai, ursito, blestemato. S-o fi dus în țara mândra lui Roșu Împărat. Sau ca pasărea măiastră printre stele a zburat. Am văzut comoara nopții înstelând nemărginirea, dar pe sora noastră mică n-am găsit-o nicăieri. Și nici eu, copii. Zadarnic m-a tot dus săraca babă. Toate locurile moarte le-am trecut cu dor și grabă. Mi-am lăsat fâșii de carne. Tot pământul se uimea. Dar nici urmă de Sorina, dragostea și ura mea. Sărac de tine, aoleu, săraci de voi, sunteți proști și niciodată nu scap proștii de nevoi. Ce, îți râzi de noi acum? Gluma ta e cam ciudată. Noi ne plângem de necazuri și tu râzi? Mai râzi odată. Buzdugane, ce cu baba asta, ai? E o bătrână credincioasă ori vreo viperă? În care să o cunoaștem. Spune, babă. De ce râzi de noi? Răspunde!
Tu ne-ai spus pe unde să mergem și tot tu ne-ai spus pe unde să nu mergem. Totdeauna ascultam de vorba ta. Te-am urmat supus, orbește. Unde ai vrut a mă purta? Prieten, treaba asta nu-i curată. Dacă baba asta care-i bun tovarăș ni se arată, e învoită cu Sorina. Dacă minte neîncetat. Dacă altul este drumul și noi nu l-am cercetat. Se prea poate. Adevărul greu mai e să-l ocoliți. Ne-a legat la gard bătrâna. Rău mai fură împăcăliți. Da. Mi-aduc aminte. Când luam și eu vreo cale mai senină, prin poiene, ori păduri de portocale, ori prin câmpuri înflorite, mă întorceam mereu din drum, împingându-mă într-una tot prin zări de foc și scrum. Nu-i acolo, îmi striga cu înverșunare. Ce însemnează taina asta? Soțioara mea, soție. Ți-o fi dor și ție, frate de mireasă. Da, păi ție. Apoi mie, la plecare, câtă jale ne-am lăsat. Dar a mea la despărțire, câte lacrimi ne-a vărsat. Întorceți-vă, prieteni. Prea m-ar roade remușcarea să vă știu pribeci prin lume, când vă paște nerăbdarea să fiți iarăși împreună lângă inimii odor, când Maranda și Milena se sfârșesc de-al vostru dor. Nu, ei, frate Buzdugani, să plecăm tocmai acum când aflarăm adevărul? Prea te întreci și tu cu gluma. Vom umbla de rândul ăsta doar în țările luminii și vom afla în vreo poiană cuibul tainic al Sorinii. Prea mea lege, măi, prieteni, printre flori o să găsim. Noi ce-am căutat o floare doar în tristul țintirim al pământurilor moarte. Voie bună, n-am dreptate. Ai dreptate. Și vom merge și ți-o vom găsi, fârtate, n-avea grijă. Foc de-a prostii, dragii mei, cum nați. Aoleu, copii, Maiche, fără mine nu plecați. Nu, scorbie bătrână, n-ai să scapi nepedepsită. Vei rămâne aici, flămândă, singură și oropsită, pradă fiarelor din codri și furtunii. Să poftești altădată ghionoaie pe vitești să-i mai prostești. Cum ai spus? Pedeapsa e asta, mai cumnate, Buzdugani. 4 ani ai dus-o în câr, că nu ți-a fost de ajuns, sărmanii. Hotărăsc acestea. Baba, Scorpia la rândul ei și ea să te poarte în cârcă 4 ani. Cum? Ce, nu vrei, eh? Aoleu, sărac de mine, oameni, până auzi rușine. Eu, o biată-mă, bunică, eu în cârcă, vai de mine. Vorba! Frate Buzdugani, 4 ani ai fost măgar. 4 ani măgar să-ți fie. Hai să-l porți mereu în cârcă, babă cloanță, vrei, nu vrei. Sau de vrei să scapi de dânsul, du-ne iute în țara ei. Asta e vorba-mi cea din urmă. Buzdugani, suie! Așa! Hai, înainte! Vii, Martine! Vii, Martine! Hai, hai! Ce vijelie! Fă-ți cruce, frățioare! Mai domnul Sfinte Ilie! Grele vremuri! Da? După secetă furtună, tot ce n-a fost ars de soare s-a înnecat. Și Tune! Fulgere că-i bine! Mai aud și surzii, poate, și-și mai văd păcatul orbii. Bine mi-ai grei, nepoate. Nu că multe se abătură peste bietul nostru sat. De așa griji, de așa păcate de când el nu i-a păsat. Vreo năpastă ne pândește. De asta zău și eu mă tem. Semne rele, nu ajunge vreun blestem. Semne rele, ba de toate. Semne rele, zi ciurat. De vreo 7 zile încoace numai semne ne s-arată. Flăcări verzi de la o vreme umplu trestea și lacul, iar luna toată noaptea o mănâncă vârcolac. Apa-i plină de șopârle. O muiere în făgețel a născut un prunc albastru cu picioare de vițel. Cămătari și vrași de o lege, degustori rătăcitori, năvăliră ca lăcusta. Toți românii-s datori. E mai rău ca pe la târguri și nu-i chip de mântuire. Cununii între rudenii. Văr sau unchi îl iei de mire. Pe când cei ce n-au nici rude... Uite așa, ca fata mea. Bună fată, muncitoare. Nu vrea nimeni să o ia. Dumneata, bădiță toate, ai văzut ceva? Nimic. Semne de-astea fermecate le vedeam mai pui, mai mic. Dar acum la bătrânețe e să tot vezi și tot nu mori. Să-l tot vezi pe necuratul lângă para de comod. Alte cele te omoară.
Hai, căruță, urmă, stup. Cu vedenii vrei, sărace, calicia să-ți ia stup? Mă iertați, de ună seară coboram printr-o vâlcea. Când mi se opriră boii, le mai dau cu hăizi, cu cea. Nu voiau să se urnească. Dau să mă răstesc la ei, amândoi râdeau la mine. Ba de toate, ce mai vrei? Astă noapte în livadă un strigoi mi s-a arătat. Nu mai spune, dar în livada astă noapte ce-ai cătat? Ieri la horă în satul mare, năvălise printre fete un berbec ce vrea să joace. Nu mai spune, logofete. Lui Melentie pescarul i s-au prins între năvoade 7 pești cu solți de aur. Nu mai spune, voievoad. Nu, că așa e românul nostru. Toate cele pentru el sunt prilej să stea de vorbă. Eu mă duc. Stai nițel, mă bade, Tudor. Mai duceți-vă la case, oameni buni. Nu prea crede el în semne. Nici icoanei nu se pleacă. Om sărac. Și tot săracul e păgân, copii o leacă. Eu voi spune una bună. De-o avea sau nu temei, să nu o spuneți mai cu seamă la copii și la femei. Un argat domnesc, Dănilă, un bătrân cu mintea întreagă, cum venea dinspre pădure, s-a oprit în drum să-și dreagă roata stângă la căruță. Da, făcu el ce făcu. 2, 3 și 4 ceasuri, n-a făcut nimic. Acum se gândea să stea în pădure toată noaptea, ori să-și ia boulenii și să plece ca să scape de mine. Și-a lăsat în drum căruța și a plecat. Dar iată că prin văzduh o umbră mare, vâșâind, alunecă și pieri, duhnind pucioasă în palat. Piază rea! Dar ce-i păciță? Stați, nițel! Ce? L-am văzut! Un balaur! Astă seară coboram înspre fântână. Stați, nițel, să mai răsuflu. Se învârtea pe lângă stână și-a zburat. Simți în creștet o suflare grea și rece. Când mă uit să mor, năluca peste cap o văd că trece. Sfărăia, duhnea pucioasă și din aripi fâlfâia. Haide, ferește-te! Doamne, scapă-ne de ea! Uite! Uite! Țăranii s-au risipit. Furtuna s-a potolit și ea. Soarele s-a ivit dintre nori și luminează voios revărsarea de flori din pajiștea Sorinii. Iată că sosește Buzdugan în cârca vrăjitoare, care după ce îl așează jos binișor, sare și zburdă să-și mai învioreze oasele. Joacă, babo, joacă bine, joacă într-una. Să nu fie asta pajeștea Sorinei, că te fac pe loc stafie. Am ajuns zău, măiculiță. Ce bine îmi pare că am scăpat de așa povară. Ce bine îmi pare. Pentru ce nu vrei, bătrână, să-mi găsesc odorul meu? Fiindcă trebuie să alerge după făt frumos mereu. Și de ce să-l urmărească pe logodnicul Ilenii? Ca să uite voivodul de iubirea cu sânzenii. Și de ce ai voit să uite pe Ileana făt frumos? Pentru ca pe smeu la rândui voivodul bătăios făt frumos să îl lase în pace. Și de ce să-l lase în pace? De ce într-una, ia că de-aia, fiindcă îmi place. Uite așa. Îmi place mie să-l știu odihnit pe smeu. Vreau să nu-l gonească nimeni, să nu-i fie traiul greu. Dar de ce? Ei, asta cum? Prea mă întreb mereu, nepoate. Poate asta-i, babo, taina vieții tale. Poate. Nu ți-o cer. Răspundem însă, care e folosul tău? Ce câștigi din toate astea?
De ți-aș spune asta, zău, n-ar mai fi o taină, taina. Totuși, am să spun, băiete, mi-e departe, dragul meu, fiul meu, copilul dulce. Cine? Urgisitus meu. Zmeul, fiul vrăjitoarei? Da, tăcere. Te gonește? Nu, sărmanul, nici nu știe că-i sunt mamă, nici gândește. Plângi, sărmanul. Ușurează-ți sufletul de o grea durere. Toți avem nevoie în viață de un alean, de o mângâiere. Suferințele, copile, ți-au făcut un suflet bun. Am să-ți cer o jertfă. Spune. Uite-o, las-o pe Sorina. Cum? Voivoade Buzdugane, nu copila poartă vina de a fi rupt unirea voastră. Vinovatul e și tu. Ți-a zvârlit Sorina mărul. Nu din dragoste, nu, ci din spaimă. Ai dreptate. Lucrul ăsta, vezi, eu nu l-am înțeles. Am speriat-o cu măciuca, biata fată. Ai dreptate, babo dragă, nu-i Sorina vinovată. Și apoi ce ești tu de vină, tu, vestitul Buzducan, marele biruitor al lumii, neîntrecutul capitan, să tot umbli vremea toată după viață de muiere. Rostul tău e prin războaie, vrei neveste după vrere, 10 și sute. Ai dreptate, sunt vestitul Buzdugan, 4 coaste frânte în luptă, de 3 ori mă bat pe an. Dar prost am fost, mătușă, să-mi pierd vremea lăcrămând. Hai la luptă, voievoade, Buzduganul te flămând. Fii blagoslovit, copile. Babă dragă, bune rămas! Baba Vraga crede că și-a atins ținta. Buzdugan nu-și va mai căuta mireasa. Sorina va putea râvni deci la Făt Frumos. Învăluindu-l în farmecele ei, îl va face să nu se mai gândească la Ileana Cosânzeana și astfel Vraga își va trăi în tihnă bătrânețele, fără teamă că băiatul ei va trebui să se măsoare într-o zi cu flăcăul Chipeș, neînvins, căruia lumea îi zice Făt Frumos. Dar Făt Frumos, credincios iubirii pe care a închinat-o Ilenei Cosânzenii, rămâne nepăsător la dragostea fetii de împărat. Într-o zi, trecând prin pajiștea Sorinii, Făt Frumos o vede ieșindu-i în întâmpinare sub chipul zânei florilor. Bun sosit la noi, voinice! Mulțumesc, domniță dragă! Care vânt la noi te aduce? Un așa drumeț să tragă prin ținuturile noastre cam de mult nu fuse dat. Așadar, tot n-ai uitat-o pe Ileana. Știi și tu? Cum să nu te știu? Povestea-ți toată lumea străbătu. Veșnic robul fără pace al aceleiași chemări. Cine răscolește 9 țări și 9 mări, urmărind un vis de raze tot mai stins, mai depărtat? Cine aleargă zi și noapte ca năluca, neîncetat? Cum de știi atâtea lucruri? Pieptul tău de ce gemea când vorbeai? Dar bine, glasul meu, ochii mei, suflarea mea, nu ți-au spus nimic ție. Nemișcat când m-ai zărit, nemișcat ai stat. Dar roibul tău a tresărit. Zâna florilor sunt astăzi, dar am fost odinioară la o curte împărătească, cea mai rumenă fecioară. Mi-am lăsat părinții, casa, pacea unui dulce trai, ca să plec îndrăgostită de feciorul cel de crai, ce într-o zi de primăvară pe la noi se rătăci. Alergând tot după tine, iată-mă acum și aci, neștiind câți ani de zile lungul drum o să mai ție. Ți-am fost drag, frumoasă zână. Cum ți-e dragă dânsa ție? Dragul meu, nu sunt frumoasă. Toate darurile firii mi le-au dat la leagăn. Daruri, ursitoarele, zefirii, florile din lungi, din ape,
mi se închină toate mie. M-au stropit pe ochi cu rouă și pe sân cu iasomie. Ochii mei sunt flăcări negre, părul meu e negru smoală. Părul ei bălai ca spicul și privirea e domoală. Ochii ei sunt cerul verii răsturnat într-un izvor. Ca și cerul cel de vară ei se întunecă de vor. M-au iubit atâtea zâne și fecioare de împărat. Mie însă numai unul mi-a fost drag cu adevărat. Surioară, surioară, cât de bine te înțeleg. Cum aș vrea în asta clipă de trecut să mă desleg. Du-te, dară, fără milă, și-ți găsește fericirea. Du-te, luptă-te, învinge. Uită că zădărnicirea unor vise neîncetate biata inimă mi-a rupt. Voi găsi puterea, poate, și de acum neîntrerupt, să te ajut de caz în luptă sau de ești învingător. Chiar de înving? Și învingătorii au nevoie de ajutor. Și făt frumos pleacă, ducând cu el visul de dragoste al fetii de împărat, copilărescul vis care trebuia să se spulbere odată și odată. Zâna florilor a rămas singură. Ar vrea să audă o șoaptă de îmbărbătare, un sfat, un cuvânt prietenesc. Cine să-i spună? Iată, trece una dintre suratele ei din împărăția florilor, floarea soarelui, sfetnică ei cea mai bună. Floarea soarelui, domniță? Auziși? Ai auzit? Nu ți-am spus. A fost de piatră. Prea ești slabă, iubitoare. Cum aș fi? Să fii mai mândră, să te arăți nepăsătoare. Din povestea ta întreagă, niciun fior nu-l străbătu. Floarea soarelui mă mustră? Tu vorbești acum, tu? Tu ce râzi în zorii zile când se arată mândrul soare și te închizi tăcută, tristă, când încep să te împresoare ale nopții fire negre. Tocmai tu să nu înțelegi. Te înțeleg, dar vezi, mi-e milă că din toate tu te alegi doar cu plânsul și cu visul și cu umplită așteptare. Pe când eu tot am parte de prelunga sărutare ce-mi trimite sfântul soare de pe tronul mișcător. Taci, ascultă, vezi cum fuge, nu mai e nepăsător. Vezi colo pe vârf de munte un palat uitat de vremuri. E palatul Cosânzenii. E palatul unde ea, fără grijă, l-așteaptă să sosească și s-o ia. Ca o pasăre măiastră ferecată în colivie, ea îl cheamă fără vorbe. El ascultă și o să vie, și o să vie și o să o ducă mai departe. Pe când eu, pribegind pe drumul vieții tot mai lung și tot mai greu, am să mor prin cine știe ce tărâmuri depărtate. Ce-o să fac de-aci înainte? Încotro să întorc privirea? Unde să-mi necaleanul și să-mi aflu izbăvirea? Stai aici, ne fi stăpână, cum n-ai fost și până ieri. Printre flori vei fi străină omeneștilor dureri. Sunt în lumea noastră, soră, mângâieri necunoscute. Vântul serii când adie face apa cute. Luna mângâie frunzișul din pădurile de arini. Licuricii luminează în potirele de crini ca un șir de candeli albe ce se sting încetișor, pâlpâind în adierea unui vânt plăpând. Ușor, totul-i vis, lumină, cântec, cam poveștile frumoase. Nu pleca, rămâi aici, printre florile voioase, printre fluturi zburdalnici ce se scaldă în culori. Ce să cauți printre oameni? Rostul tău e printre flori. Am să stau și totuși uite, pentru cea din urmă oară aș voi să-l văd cum luptă și pe zmeu cum îl doboară.
și de-o fi să văd că totuși ochii lui aiurea cată, vindecată de iubire și de patim dezbrăcată, înălțându-mă deasupra omeneștilor nevoi, ca o zână înțeleaptă, voi rămâne printre voi. Și în vreme ce Sorina își luă gândul de la iubirea ei neîmplinită, Făt frumos izbuti în sfârșit să dea ochii cu zmeul zmeilor, cel ce o răpise pe Ileana cu sânzeană. Se cleștară cei doi voinici într-o luptă aprigă care ținu din zor până în seară. Pe cală, flăcăul cu mintea ageră și scoditoare, care văzuse încăierarea, alergă să o povestească țăranilor. Să vedeți, treceam pe acolo. Nu începuse bătălia. Îi vedeam cum stau de vorbă. Făt frumos era călare și vorbea de sus cu smeul. Dar văzând apoi călare prea departe, se coboară, lasă roibul fără frâu și se apropie de liftă. Pe când eu, ascuns în grâu, tremuram, strângeam din coate și tăceam chitic. Deodată, Făt frumos, cu fața toată de o mânie grea brăzdată, scoase paloșul din teacă și răcni. Destul! Destul! De minciuni, de vorbă dulce și de daruri sunt sătul. Vrei să-mi dai pe Cosânzeana, ori în săbii ne tăiem? Ținte, smeule, că-s gata. Nu te tem și nu mă tem. Smeul smeilor atunci, scuturându-și solzii grei, îi rânji în nas și-i zise: hai la luptă dacă vrei. Hai la luptă, îi răspunse Făt frumos. Și odată ea, când în aripi, când în creștet pe balaur mi-l tăia. Scăpărau scântei din săbii, sângele curgea belșug. Unul se lupta cu cinste, iar celălalt cu vicleșug. Obosiți de la o vreme, se opriră în drum nițel, pe când eu, ascuns în grâne, mă făceam mai mărunțel. Nu știu cât au stat în pace, că pe smeu nu-l mai văzui. Se făcu mării o roată cu luminile verzui și venea să înghită Fătul. Însă Fătul nu crâcni. Se făcu și el o roată roșie și izbucni ca un foc ce iese noaptea de prin clăi. Se repezea când o roată, când cealaltă și striga: păzea! Păzea! Mă lovea căldura în față. Când credeam că o să mă aprind, văd că cele două roate brațe în brațe se cuprind și vrăjmașii iarăși șiră plini de fum din roata lor. Ești voinic de tot, băiete, zise smeul smeilor. Amândoi cu mâna goală se luară iar la trântă. Parcă le creștea puterea tot mai mare, mai neînfrântă. Smeul ia pe Făt în brațe și cu cel din urmă, având încordându-și toată vlaga, îi făcu în văzduhuri vânt, îl zmunci odată în dreapta și la stânga încă o dată, în pământul ars ca piatra până în glezne îl vără. Îl lăsă înfipt acolo și înspre gârlă coboră. Fătul se trezi cu o zână aducând un ciop de apă și vărsându-l lângă dânsul, din presoare văd că-l scapă. Cu o năframă șterge fața, îi dă două apoi să bea și îi șopti pe când voinicul se uita mirat la ea. Nu te teme, n-are apă, gârla-i seacă, poți lupta. Încă o dată mai lovește și Ileana este a ta. Smeul se întorcea pe gânduri. Zâna floare se făcu. Făt frumos ieși din groapă. Tremuram. Acu-iacu. Smeul smeilor găsise fără pic de apă râul și venea să curme lupta. Făt frumos își strânse brâul, se îndreptă odată în șale și la el se repezi. Smeul smeilor, săracul, bine nici nu se trezi, că-l și prinse în brațe Fătul, răcorit și încordat. Îl azvârle în nor odată, îl mai zvârle încă o dată și deodată, până în umeri în pământul copt vărându-l, îi strigă râzând în hohot: ți-a venit și ție rândul! Văd apoi călea de chică, văd și capul cum îl taie. Făcu o cruce mare, măiculiță, ce bătaie! Și veni să spun la oameni ce văzui și ce auzi.
După ce îl răpuse pe zmeu, făt frumos cu hainele arse și zdrențuite, cu părul pârlit de flăcări, cu obrazul brăzdat de răni, pătrunse în palatul năruit și, îngenuchind în fața Ilenei, îi mărturisi încă o dată marea lui iubire. Vino, lasă-ți pasul în voie. Vino, dor neprețuit. Au trecut acum toate. Visul nostru împlinit. Îmi trec pe frunte mâna. Parcă dorm. Parcă aiurez. Nu știu de să ievea toate și nici nu știu ce să crez. Lasă-mă puțin în voie, singură să mă deștept, să privesc puțin în jurul. Draga mea, de când aștept astă clipă fericită? Ani și ani s-au perindat de când, fără încetare, lumea toată am colindat, alergând și zi și noapte, ca să dau de cuibul unde zmeul zmeilor, tâlharul, fericirea mea ascunde. Unde-i zmeul? Doarme bine. L-ai ucis? Firește. Plângi, Ileanu. Plângi, Ileanu. Du-te. Nu mă întreba. N-aș putea vorbi acum. Du-te. Ceasul n-a sosit să te ascult. Și apoi, atâtea lupte nu te-au obosit? Odihnit cum sunt acum n-am fost, draga mea, nici când. Ce odihnă mi-e mai dulce decât mâna lunecând peste fruntea-ți luminoasă, decât ochii tăi curați, cercetând ca în vis în jurul-ți, tot mai mari, tot mai mirați. Ani și ani miresei mele fostam credinciosul mire. Astăzi mă privești cu ochii plini de teamă și uimire. Nu sunt altul Cosânzeanu, făt frumos, adu-ți aminte, același de odinioară. Chipul, glasul meu nu minte. Dacă hainele-mi sunt rupte, dacă părul mi-e vâlvoi, mi-am schimbat înfățișarea într-al luptelor șuvoi, dar mi-e sufletul același, toată dragostea-mi curată. Tu ești făt frumos. Da, tu ești. Adevărul mi se arată. Cine m-a vrăjit pe mine? Simt că o lea pe cineva. Cineva îmi poruncește. Vreau să scap din lanț. Cine a râs? Eu, baba Vraga. Am venit la sărbătoare. Vrea să mănânce jalea mea răzbunătoare, ura mea care ucide. Făt frumos, ai înțeles? Nu! Ileana Cosânzeana, nu pe tine te-a ales. Toate gândurile, toate smeului le păstrează. Nu-i așa mândrețea, babi? Mai visezi? Nu, ești trează. Smeul îți va fi stăpânul până în clipele de-apoi. Hai cu mine, hai cu maica lângă dânsul. Înapoi! Înapoi tu! Ce te amnesteci? Ce-mi răsar mereu în cale? Vreau să nimicesc odată lanțul farmecelor tale. Nu-mi călca împărăția întunericului. Cum? Ai voie să fii stăpână și în țara mea acum? Sunt stăpână pretutindeni unde fiul meu trecuta. Pretutindeni seamăn ura, mătreguna și cucuta. Să se întunece pământul, piară tot ce nu e meu și da pururi pe ruine să domnească fiul meu. Vino tu, Ileano, haide-mi, ce mai stai? Ia-mă de mână să pornim la casa noastră. Am să-ți dau puteri de zână. Ai să fii smeoaică, maică, locul smeului să-l iei. Ei, năpârcă blestemată, piei din calea noastră, piei! Scutură-te, Cosânzeanu, și de farmec te desleagă. Vino, dragostea te cheamă, între ea și noi alege. Am ales, lângă iubit. Blestematul tău de scântec s-a topit. M-am dezrobit. Da. Ce e zgomotul acesta? Cine vine? Uzdugan, neîntrecut în bătălie, fără frică de dușman. Vin țăranii cu păcală și mireasa lui. Poftească,
și la nunta lui și a noastră lumea să se veselească. Buzdugan, voinic cât 7, ne-ntrecut în bătălie. Am venit după Sorina, soțioara mea, soție. Tu, voinice Buzdugane, iartă-mă, am fost vrăjită, dar acum arunc cununa de rusalce împletită. Dragostea ce mi-ai purtat-o ne va ocroti pe noi. Mână în mână să ne întoarcem printre oameni amândoi. Cântă, Buzdugan, o doină, vrăjile să le vrăjească! Și pe vraga blestemată, trăznetul să o nimicească! În vârtej și vijelie pe aripa vântului, trăznetul să ne o cufunde în fundul pământului! A pierit. Cu ea se duce spaima, noaptea și minciuna. Nu ne mai desparte nimeni. Lângă tine totdeauna. Pace tuturor, ca frații! Astăzi toți suntem voioși! Hai să întindem hora mare, cum știm noi, din Moș Strămoș! Ați ascultat În șir de mărgărite, poem feeric de Victor Eftimiu. Distribuția a fost următoarea. Povestitorul Victor Eftimiu, alb împărat Costache Antoniu, artist al poporului, împărăteasa Lucreția Racoviță, Maranda Natalia Arsene, Milena Eugenia Ardeleanu, Sorina Valeria Găgealov, Ileana Cosânzeana Aurelia Sorescu, Floarea Soarelui Rodica Suciu, Buzdugan Sorin Gabor, Țară Bună Sergiu Demetriat, Vrăjitoarea Eugenia Voinescu, Zmeul Zmeilor Aurel Rogalski, Murgilă George Oancea, Zorilă Aurel Cioranu, Banul Pungă Dem Savu, Banul Scamă Horia Căciulescu, Banul Spadă Gheorghe Soare, Apă Dulce Mihai Fotino, Ion Voivod Traian Dănceanu, Gerilă Gheorghe Gâmă, Crainicul de la curte Jean-Lorin Florescu, Moș Dumitru Nene Matei, Toader Cornel Gârbea, Marin Vasile Lupu, Păcală Dumitru Furdui, Băcița Coca Enescu. În alte roluri: Eugenia Bosânceanu, Rodica Popescu, Margarita Tutoveanu, Marin Grecescu, Mircea Medianu, Paul Nadolski. Regia muzicală Romeo Chelaru. Regia de studio Constantin Botez. Regia tehnică Ion Mihailescu. Regia artistică Paul Stratilat, artist emerit.